ajunge și simt cum durerea mea zboară spre nori. Primesc de la tine doar lacrimi senine, le șterg cu aceeași durere ce-o port. Te rog, nu mai plânge, gândește-te bine, în ceruri pe tine te voi aștepta, cu o floare albastră să-ți amintească de clipele în care ne-am sărutat. Când vei suferi, cu tine voi fi și lacrimi-ți voi trimite de sus. Ești tot ce-am iubit și ce voi iubi, alături de îngeri de acum. Nu am nimic în afară de tine, ești tot ce în urmă eu mai pot lăsa. Tu pe pământ ești îngerul meu, de acum doar în ceruri mai poți fi a